Suntem în cadrul Centrului de Jurnalism, acolo unde Alexandru Botezatu coordonează echipe de elevi, învățându-i să filmeze, să intervieveze, să scrie articole, să publice reviste. Suntem alături de elevi de la clasa de uman, de la științe sociale, care sunt interesați de experiența colegilor care au participat la proiectul Liderii Mileniului 3 și de-abia așteaptă să afle cum a fost această experiență din perspectiva lor, în primul rând, din colegii lor, să spunem că sunt mai interesați așa de ce înseamnă o provocare de genul acesta pentru un elev de liceu, dar deopotrivă de modul în care dumneavoastră ați interacționat cu ei și i-ați cunoscut și care au fost avantajele pentru ambele tabere. Încep dându-i cuvântul domnului director, care întotdeauna este gazda noastră în acest centru, spunând câteva cuvinte, după care ne prezentăm toți ceilalți și desfășurăm activitatea. Vreau să vă spun că vreau să fiu gazdă la cât mai multe evenimente. Mă bucur că acum 2 zile am avut tot o acțiune a Liderilor Mileniului 3, finalizată cu un concurs, bineînțeles și cu organizarea la nivel înalt. Acțiunea a fost reușită, iar acum tot echipa din această zonă, Liderii Mileniului 3, adică cei care vor conduce nu peste mult timp societatea românească, poate nu numai românească, societatea europeană, s-a implicat în o acțiune de voluntariat. Iar dacă domnul director de la Căminul Antini Vileanu și cu echipa lui au fost mulțumiți, înseamnă că și noi putem să fim mulțumiți și să-i aplaudăm pentru ce au făcut. Să facă cât mai multe acțiuni. Și bineînțeles să vă implicați și voi. Trecem cuvântul domnului director Mihai Alexandru, de la Centrul pentru Îngrijirea Persoanelor Vârstnice. Am spus bine? Nu. Vă rog să aveți motiv acum să preluați cuvântul. Corectați. Mă numesc Mihai Alexandru, sunt directorul Căminului pentru Persoane Vârstnice, sunt Sfântul Vireanu. Am emoții și totodată sunt foarte bucuros și îmi pare rău că astăzi la prefectură a avut loc o ședință lunară cu Comitetul Consiliului Județean al Persoanelor Vârstnice, în care s-a discutat despre implicarea elevilor și a școlilor în relația cu persoanele vârstnice. Nu știu, poate e vina inspectoratului sau probabil nu a solicitat liceelor informații în acest sens și au fost menționați liceul economic, liceul Bănulescu, din punctul meu de vedere, care s-au implicat mai puțin față de colegiul Barbu Știrbei, care avem un protocol de colaborare și o relație foarte bună, și inițiativa acestor copii, colegii voștri, care pe mine m-a bucurat, pentru că, în primul rând, că au venit din proprie inițiativă și, în al doilea rând, ne-au fost și de folos. De 3 ani de zile ne chinuiam să facem o pictură și cu ajutorul lui Lavinia am reușit să o avem. Îi mulțumim și ei și colegilor și sper ca ei să fi deschis drumul către a cunoaște și a ști că în Călăraș există un cămin pentru persoane vârstnice. Atâta timp cât am fost director la acest cămin, am făcut tot ce mi-a stat în putință să fac cunoscut că în Călăraș există un cămin pentru persoane vârstnice. Poate acum, cu ajutorul lor și cu ajutorul dumneavoastră, misiunea mea este mai ușoară. Vreau să le mulțumesc, să vă mulțumesc și vouă și sper ca de acum înainte să avem o colaborare mai bună și la nivel de liceu. Liceul Danubius nu este pe un loc fruntaș în aceste acțiuni desfășurate în cadrul Căminului pentru Persoane Vârstnice, unde v-am spus, lider este Barbu Știrbei. Așa că nu mai spun că Liceu Auto, care suntem gard în gard, mi-au făcut o surpriză anul trecut și au venit de 2 ori cu jocuri de table, cu jocuri de cărți, au jucat cărți cu bătrânii și cutiile cu table sunt în permanență acolo, cărțile de joc și ori de câte ori vin, mai schimbă impresii, pentru că majoritatea bătrânilor care sunt instituționalizați în cămin sunt practic abandonați. Nu că n-ar avea familii. Până să ajungă la cămin, familia e dispusă să facă orice ca să îi primim acolo. Însă, după o lună, 2,
uită că mai există. Ceea ce este și mai grav, sunt bătrâni care le mai rămân o parte din banii de la pensie. Pentru că la Cămin nu plătesc decât 60% din venituri, cu condiția să nu depășească 780 cât este taxa. Deci dacă are pensie 4 milioane, plătește 60% din 4 milioane. Asta înseamnă 2 milioane 400. Dacă are 20 de milioane pensie, plătește 780, cât este taxa stabilită de Consiliul Local. Pot să vă spun că sunt persoane, sunt bătrâni, cărora le rămân cei 40% și vin copiii sau nepoții și le ia și banii ăia, care pe ei i-ar ajuta. Unii mai fumează, unii poate mai bea și o bere, că nu sunt absurd. Adică dacă au băut toată viața, să fiu eu ăla sfântul, să-i spun nu, de mâine nu mai bei. Bineînțeles, să nu să bete, să, eu știu, să facă scandal, să jure fetele, dar au voie chiar eu, aproape săptămânal, cred că le dau câte un pahar de vin sau un pahar de frică sau un pahar de bere, nu e nicio problemă. Nu sunt ele. Dacă mi îngăduiți, haideți să ne așezăm, pentru că drăguții încep să se plimbe de pe pecior, baltă și cum mai dăm bine în film. Luați un loc. Putem vorbi de jos, că domnișorii ne aud de jos. Dacă dumneavoastră aveți o preferință și ați vrea să dați așa, că o să facem un ping-pong cu discuția noastră. Pe cine ați alege să vorbească despre experiența în centru? Eu zic că în egală măsură poate să vorbească fiecare dintre ei. V-a pasat-o. Acum alegeți. Atunci, o să încep eu? Da. Noi ne-am gândit să nu fim... Deci eu am vrut să se implice și el. Să nu fim indiferent față de persoanele cu o anumită vârstă. Poate că își doresc să vorbească foarte mult, să aibă timp, să se joace cu nepoții și poate că nepoții nu-și dau atât de multă atenție și nu vin la ei mereu. Așa că noi ne-am vrut să fim indiferenți. E foarte adevărat ce am Felicie s-a implicat mai mult, dar este prima dată când ajungem la azil, dar nu este nici ultima, vă pot spune. Deci am o rugăminte și asta este rugămintea mea generală, să nu mai folosim cuvântul azil. Deci pentru mine cuvântul azil zgârie, îl consider un cuvânt comunist și cel puțin pe mine, deci cuvântul ăsta n-am avut ocazia să vă spun, dar pe mine simt că mă zgârie cuvântul ăsta. Și având în vedere, cea mai mare problemă a persoanelor vârstnice din Cămin este socializarea. Tocmai de-aia, deci, nu că le-ar lipsi ceva, hrană, medicamente sunt, apă caldă, căldură, tot. Faptul că nu au cu cine să schimbe o vorbă și nu au cu cine să-și povestească de experiența de viață, trecutul. Și de multe ori să știți că printre vizitatori au fost rude, vecini, colegi de serviciu sau și cu atât bucuria a fost mai mare. Da, îmi cer scuze, am folosit acel cuvânt. Da, este destul de urât la auz, dar noi acolo am fost să vedem cum se simt să-l aibă o stare de spirit mai bună, să comunice, cum a spus și domnul director. Și să arătăm că ne pasă, chiar că suntem mai tineri decât ei. Noua generație nu trebuie să-i uite, trebuie să-i ajute. Așa că restul vine de la sine. Dacă ai alege dintre colaboratorii domnului director pe cineva care te-a impresionat, cu cine ai vrea să continuăm discuția? Doamna ministru. E ziua bărbaților. Păi și mi-e dat de măsură și colegele mele. Deci, Da. mă numesc Dascălu Constantin, sunt administrator la Căminul de Bătrâni, la Sfântul Antimii Vireanul. N-am o vechime prea mare de un an jumate, să zicem. O să zic că țin foarte mult la locul, nu neapărat la locul de muncă. În ziua de azi se găsește foarte greu un loc de muncă, după cum bine știți, dar și mă implic în ceea ce fac acolo foarte mult. Un director este aici, poate să confirme, și colegele mele.
Vrem să aducem o lumină sfântă, cum să zice, și un trai foarte bun bătrânilor care locuiesc acolo, care le avem acolo. Nu le lipsește nimic, absolut nimic, din contră poate și cu siguranță au mai multe, da, ca alți bătrâni care locuiesc singuri sau cu o altă familie, cu familia, cu un părinte, un fiu sau o fiică. Și referitor la colegii voștri, am colaborat foarte, foarte bine, foarte strâns, ne-a fost de mare ajutor și vă așteptăm și pe voi. Ce să zic mai departe? Vă mulțumim. Alegeți pe cineva cu care ați avut așa o relație mai strânsă, să-i dăm ocazia să se exprime. Să vă zic că la Vinia a fost, cum să zic, s-a implicat mai mult pentru că a făcut în plus față de ceilalți. Acum nu înseamnă că ceilalți nu au fost și la fel de implicați. Tot așa, poate să oricare. N-am avut o relație chiar strânsă așa cu un anumit elev, dar toți sunt egali. Toți s-au implicat și îi felicit. Eu îi aplaud. Eu, cel puțin, sincer, vă spun că am emoții și am emoții pentru că, nu știu, n-aș vrea acum să vă expun problema mea. Am și eu un băiat, are 24 de ani și este cu probleme. Și tocmai pentru asta eu țin foarte mult la voi. Și îmi place să lucrez cu tinerii și nu știu ce să mai. Și în mod sigur, Nicoleta continuă impresiile ei despre această activitate. Mie mi-a plăcut foarte tare la Cămin când am vorbit cu Nearotar. Eu cu n-am vorbit. Nearotar, da? Vedeți, deja s-au creat niște relații. Chiar dacă îmi spunea mie că sunt cea mai hoată dintre toate fetele. Mică față, șmecheră. El termenul de hoată folosea. Că asta mică e cea mai hoață. Da. Am vorbit foarte mult atunci și eu și Luiza cu dânsul ne-a spus povestea lui de viață. Pentru mine Nearotarul a fost ca un al doilea bunic, al treilea bunic, pentru că m-am simțit foarte apropiată de el și ne-a împărtășit din poveștile sale. Eu o să introduc aici o paranteză și o să vă provoc și pe voi cei care sunteți în sală sau pe cei care veți urmări acest film la o idee. Ce ar fi dacă am dezvolta un proiect numit Adoptă un bătrân sau un bunic? Cum vi s-ar părea ca domnul Rotaru, pe care îl știți voi, să nu rămână acolo pierdut după ce voi ați încheiat acest parteneriat și această colaborare, și să aibă în voi întotdeauna un om pe care să-l aștepte sau care să se întoarcă acolo? Cum vedeți lucrurile? Cum vedeți de asta? V-ați angajat să adoptați un... Era bine dacă analizam acțiunea asta mai mult, ca acum să fi fost prezent și 1, 2, 3 persoane dintre bătrâni. Dar poate avem timp pe viitor, că atunci știați mai bine problemele lor, auzeați problemele chiar de la ei. Că poate noi să nu ne lăudăm, să nu le înflorim, să nu, eu știu, să vă impresionăm. Totuși, n-ați vrea să credeți, este un cămin de stat, este un cămin în subordinea primăriei. Să cheltuiesc câteva miliarde anual. Sunt primării în țară care au închis căminele pentru că n-au mai avut bani să le susțină. Să nu credeți că este ușor pentru primăria Călărași să susțină acest cămin. Este foarte greu. Căminul ăsta nu produce. Deci eu nu încasez de la bătrâni nici 20% din cât se cheltuie. Să nu vă imaginați, pentru că eu am bătrâni care nu plătesc niciun leu. Să nu vă imaginați că nu pot să spun că este lux. Vrei lux? E 1000 de euro sau eu știu cât este la privat. Dar în condițiile în care tu nu plătești nimic și
medicamentele costă undeva la 1.500.000, 2 milioane pe lună pentru cei care sunt asistați social, unde mâncarea costă undeva la 5 milioane pe lună, 5 milioane și ceva de persoană. Am plătit la gaze 240 de milioane pe 3 luni, lumină la fel 20 ceva de milioane, apă 20 ceva de milioane. Dar nu pot să spun nici că acolo, chiar dacă se consideră că acolo e ultimul drum sau eu știu, ultima stație, și nu trebuie să îi lăsăm chiar așa de izbeliște. Condițiile sunt undeva de mijloc. Sunt camere unde sunt curate și sunt foarte bine întreținute, ca și acasă la noi. Nu la toți este curățenie, că poate unii pun accent pe carieră și nu interesează, eu știu, dacă au posibilitatea să plătească pe cineva să facă curățenie bine, dacă nu face o dată la săptămână. Sunt femei care sunt, eu știu, sau și chiar și bărbați, de ce nu, care sunt maniași pe curățenie sau pe mâncare, așa și acolo. Sunt persoane care locuiesc în anumite camere și le place curățenia și au toate condițiile. Sunt și camere unde consideră că ei, dacă sunt acolo și sunt angajați, care sunt plătiți să aibă grijă de ei, nu-și duc nici gunoiul. Cu toate că, eu știu, tomberonul e la 10 metri, 15 metri și mișcarea ar face bine pentru sănătate. Dar ei așa au întipărit în minte, au, eu știu, mentalități învechite și consideră că infirmiera sau femeia de servici trebuie să măture, trebuie să-i ducă gunoiul, trebuie să facă tot. Ei acolo au venit la cămin să mănânce și să doarmă. Sunt foarte puțini care se implică în acțiuni. Avem în fiecare lună preotul care slujește și la noi la cămin, Părintele Alin Badea, o face benevol, nu ne costă nimic și pot să spun că din 35 de bătrâni participă cam 15. 11-12 sunt imobilizați la fapt și chiar dacă ar vrea n-ar putea, dar mai sunt și persoane dezinteresate, cu toate că, eu știu, cu cât înaintezi în vârstă, încerci, zic eu, părerea mea, să te apropii mai mult de Dumnezeu și să ai mai multă credință, dar probabil ei așa au crescut, asta e mentalitatea. Dintre ei mai provin și de la țară, nu vreau să... că și eu sunt tot de la țară și nu știu. E greu cu bătrâni, într-un cuvânt e greu. Și poate eu știu care aveți dintre dumneavoastră bunici și au probleme de sănătate sau, eu știu, poate părinții voștri știu cât să chinuie. Deci dacă cu un bătrân este greu, da, păi 35 cât avem noi, vă dați seama că nu este ușor. Poate la un copil îi spui să nu mai pună mâna, să nu mai facă, eu știu, îi dat o palmă la punge, nu mai face. Dar cu bătrânii e mai dificil, e mai complicat de lucrat. Din punctul meu de vedere, nu știu acum. Și mai mă deranjează, nu spuneți tot. Să mă scuze, nu spuneți tot, pentru că noi eu am vorbit cu Lavinia să venim cu filmul ăsta, să-l prezentăm acolo, în centru. Da, foarte bine. Așa că să nu spuneți toate secretele, că se vor recunoaște pe urmă filmul. De bine nu este nicio problemă, nu am nimic de ascuns. Credeți-mă că pun suflet. Sau cu Nicoleta. Eu, sâmbătă și duminica, sunt liber. Credeți-mă că nu știu dacă am lipsit, eu sunt de la 1 decembrie 2012. Nu știu dacă am lipsit 5 sâmbete și 5 duminici în 3 ani și nu știu, deci tot timpul vreau să știu că e bine, chiar dacă mai întâmpinăm probleme, v-am spus, nu sunt dezinteresat, dimpotrivă, îmi place ceea ce fac. Credeți-mă că niciodată în viața mea nu m-am gândit că o să ajung acolo, chiar dacă v-am spus că am copilul cu probleme, vă dați seama, pentru mine este o încărcătură în plus. Dar dacă Dumnezeu așa a vrut, trebuie să merg până la capăt și să fac treaba așa cum trebuie. Mulțumim frumos, domnul director. Dăm cuvântul doamnelor. Ne cerem scuze că așa s-a desfășurat. Doamna este asistent social. Numele meu este Marcela Dumbazu, sunt asistent social, practic referent pe asistență socială în căminul de bătrâni Sfântul Antimi Vineanul. Ce să pot să vă spun? Eu sunt angajată mai de curând, am experiență în domeniul social, ținând cont de faptul că am mai lucrat cu persoane cu dizabilități, am lucrat chiar și cu tineri, am avut sesiuni de informare în licee, chiar și cu liceul dumneavoastră, acum câțiva ani. Ce să vă spun? Mie îmi place să mă implic, îmi place să implic și tinerii, că totodată este
este, cum să zic, implicarea asta intergenerațională care se face între copii, între bătrâni. Chiar zilele trecute, atunci de 1 martie, am avut o activitate de mărțișor cu niște copilași mai micuți de la școala generală, chiar de la grupa pregătitoare, de la Prâslea, care s-au prezentat la noi, au împărțit diverse mărțișoare, chiar făcute de copilași, deci pentru bunicuțele noastre de acolo din Cămin. Chiar am avut un fel de eveniment și cu tort și cu flori și a fost foarte, foarte frumos. Ce să vă spun? Aș vrea ca să nu se implice numai câțiva, să vă implicați cu toții, că așa este frumos. Chiar vă aștept să fie totul frumos, să facem diverse activități, să veniți și voi cu activități noi, că noi suntem deschiși și așteptăm din partea dumneavoastră alte activități. Vă mulțumim frumos. E clar că pentru Liceul Danubius a existat un cap de pod, că de fapt până acum eu nu știu să fie existat o colaborare cu... Nu, a mai fost o domnișoară. Doamna Piper, de Paști, anul trecut, mi se pare, cu câțiva elevi, cred că un grup de 5-6 și-au cântat, nu mai țin minte, am înregistrările, cred că de sărbători în 2014, cred. Da, și au cântat colinde și... Vă revine responsabilitatea să duceți mesajul în rândul colegilor voștri și să validați cumva experiența pe care ați câștigat acolo, pentru că trebuie să rămână doar dovedită pe o foaie. Noi de ce ne-am pus aici, ca să le spunem ușor, că nu ne-a fost greu. Din contră, ne-am făcut o familie mai mare și putem spune că acum avem mai mulți bunici. Deci, ei pot să apeleze la mine oricând și cu orice problemă. Și atâta timp cât o să pot, o să realizez. Și noi des. Acum, dăm cuvântul, că n-ai vorbit, Cristina. E și destul de oare. Sinceră să fiu, această experiență în Căminul de Bătrâni mi-a făcut o mare plăcere. M-am bucurat foarte mult, având în vedere că acolo am cunoscut multă lume minunată, pot zice. Cum au zis și colegele mele, am interacționat și eu cu domnul Rotaru. Ele i-au aflat o poveste din viață. Eu, în schimb, mi-a plăcut să mă joc table cu dânsul. Cei de prima oară mi-au luat bătaie, da? Și a revenit. În bătaie. S-am mai lăsat eu. Mi-am și la bătaie, era și bătut. N-ați jucat pe bani. Nu. Barbut, da? Nu, nu e vrea să lege barbut. Și oricum, cu bătrânii de acolo putem interacționa cu foarte mare lejeritate, sunt deschiși. Nu știu, eu, din punctul meu de vedere, chiar nu m-ar strica să vină cât mai multă lume, să interacționeze cu dânsi și sunt niște oameni minunați. Da. Și sincer, îmi pare rău că s-a terminat totul atât de repede, dar... Bravo, Cristina. Vă bucurăm pentru experiența noastră. Da. Vă rog. Mă numesc Pavel Monica, sunt consilier juridic în cadrul Căminului pentru Persoane Vârstnice Sfântul Antimii Vireanu. Mă bucur foarte mult că am colaborat cu colegii dumneavoastră. Ei au făcut informarea bătrânilor de ce beneficiază și ce drepturi au și ce obligații au față de cămin. Le-au făcut o informare, le-au citit codul de conduită în cămin, cum trebuie să poarte între ei, cum trebuie să poarte cu angajații. Și invers. Și angajații cu ei. Să nu credeți acum, pentru că eu am... Să nu credeți, eu am pretenții de la ei. La fel cum am și de la voi. Să nu credeți că dacă au venit la cămin, le-am arătat... Deci am pretenții, deci le-am arătat de la asistență socială în sus. Adică partea administrativă, partea de hârtii, partea de conducere, că mă gândesc că nu e cazul de, eu știu, infirmiere, îngrijitoare, nu că ar fi o... Că fiecare
Haideți să vedem. Au pregătit un filmuleț. This is you and in fire, and we shall all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out, Father, oh, stand by and we will watch the flames burn over on the mountainside. And if we should die, we should all die together. Raise a glass of wine for the last time. Holding out, Father, prepare as we will watch the flames burn all along the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire. Se încălzește, avem un parcules frumos, o grădină frumoasă, puteți, eu știu, afară, să aveți discuții cu bătrânii, să mai schimbați impresii. Atâta timp cât puteți, nu știu, și domnii profesori, dacă și-ar face timp, că e bine și e frumos așa să puteți să faceți o paralelă, nu știu, să... Serviciile sunt doar pentru domiciliați în Călăraș? Da. Legal, așa ar trebui să fie. Fiind un cămin în subordinea primăriei Călăraș, se adresează în primul rând locuitorilor municipiului Călăraș. Însă, cum fiecare bătrân de la rasa Borcea, Jegălia are un copil la Călăraș, face mutație așa și după care solicită internarea la cămin. Cam așa, că știți, la noi la români, când apare o lege, primul lucru, cum facem să o șmecherim. Numărul este ocupat complet? Nu este ocupat complet. Am făcut, având în vedere că sunt și multe solicitări, am făcut în așa fel încât am mărit puțin capacitatea. Însă, există o problemă. Ca să te internezi la căminul nostru, trebuie să nu ai boli grave. Să fii pe picioare cu bolile bătrâneții. Ce înseamnă bolile bătrâneții? Eu știu, o tensiune, un diabet, boli care le duci pe picioare. Și cum în ziua de astăzi sunt foarte multe cazuri de accidente vasculare, sunt foarte multe cazuri cu persoane care sunt imobilizate la pas și cum sunt foarte multe cazuri de persoane cu probleme psihice, nu corespund cerințelor noastre. Ca să faci asistență socială, în primul rând trebuie să ai bani. Și pentru asta ar trebui să implice și statul, guvernul, că v-am spus, căminul în subordinea primăriei, să cheltuiesc foarte. Primăria nu are resurse așa multe să le direcționeze, că nu e numai căminul de bătrâni, dar statul ar putea să intervină și să mai vină cu niște bani. De exemplu, la mine la cămin e folosit, dar în folosință parterul și etajul 1. Mai este etajul 2 și 3 care cu niște bani ar acoperi necesitățile care v-am spus mai înainte, pentru cei care sunt imobilizați la pat și pentru cei care au probleme psihice. Dar e vorba de bani mulți și nu e treaba mea. Eu pot să propun sau pot să spun păsurile primarului, dar consider că trebuie implicate și alte organe ale statului, fiind vorba de bani mulți.
vom folosi oportunitatea asta ca acest mesaj să se ducă în societate, nu? O să-l distribuiți și voi și o să audă cât mai multe urechi. Poate și ale unor decidenți care ar putea să aibă o inițiativă legislativă sau, nu știu, cu un impact mai mare asupra acestei activități. O să vă rog pe voi cei din sală, dacă sunteți curioși de experiențele lor, să le adresați așa una, două întrebări, trei. Cine e curios cum s-au desfășurat lucrurile sau care au fost lecțiile pe care le-au descoperit ei? Sau oricăruia dintre noi puteți să puneți întrebări, că poate, v-am spus, eu sincer am emoții mari și v-am spus în general cu tineretul și cu copiii. Și când vin copilași mici, mi este foarte greu să țin un discurs. Numai când mă uit la ei, sunt așa de dragi și poate, eu știu, vă interesează ceva anume și mie îmi scapă sau nouă ne scapă și puteți să mă întrebați orice. Am vrea să întreb pe Gabriel, pentru că el nu prea am discurs. Așa. Ce să vă spun mai Păi el a dus cel mai bine. Ce poate fi mai frumos? Cel mai fi de zis, nu? Cel mai putea să zică el între 4 pentru. Vedeți, l-a lăsat la margine. Așa că vrea să fie între ele. Ce să vă spun? Pentru mine să particip la acest proiect și am încercat noi să facem și ne-a ieșit. Sperăm cât de cât bine. Și eu sunt foarte emoționat, mai măcar cu un director. Nu știu cât de bine le-a prins celor de acolo, eu sper toți cu toții. Sperăm să le prins foarte bine, având în vedere că ei sunt bătrâni și, cum am spus și colegele mele, nu mulți au familia aproape. Ok, te înțelegem. E clar că nu o să iei un pic de la el, clar. Am vrea să faci pentru că nu am mai nimic. Da, n-a zis nimic, dar este foarte implicat în ceea ce face acolo. Dați de face, știi? Și le face bine. Am o întrebare. Cum v-a venit această idee? Păi, la început au fost foarte multe idei. Noi prin programul Lideri, Mileniul Întreg, cu ajutorul domnului Dumitreu. Și a Simonei, nu în ultimul rând. Noi am învățat niște lucruri pe care trebuia să le dobândim prin acest proiect. Da. Și la început ne-am gândit să... Nu a fost această idee, au fost cu copiii de la grădiniță Lideri. Pe urmă, eu și Cristina eram în același gând și ne-am căutat reciproc la același gând. Da. Și când ne-am văzut, ne spunem, dar nu asta e idee, stai să zic eu prima. Bă, nu, stai eu și în fine. Am spus și am fost la domnul director, ne-a primit foarte bine. Și acolo. Nu pot să le reproșez nimic. Au fost super. Încă, cum au spus și colegii, abia aș putea să ne ducem. Pozele sunt foarte multe. Nu numai cu noi. Dar... Că facem poze. Da. Dar, oricum, pictura încă nu este terminată. Aceea este o caricatură. O să mai urmeze alta. Cine mă cunoaște, sunt multe... Mulțumim frumos! Am spus că la 2 trebuie să finalizăm. O să urmeze partea festivă a acestui eveniment, înmânarea diplomelor de, înțeleg, voluntari, pe care le veți înmâna dumneavoastră și noi vom înmâna la rândul nostru certificatele de absolvență ai cursului Liderii Mileniului 3. Bine, și am o surpriză pentru fiecare în parte, dar în momentul... Veniți voi în mijloc aici și lăsați-l pe mine așa să știți în mijlocul ăla. Și aici? Da. Experiența pe care au înregistrat-o ei în acest proiect, cred că este recunoscută și ca experiență în muncă. Adică ați putea să vă angajați oricând, dovedind competențele pe care le-ați câștigat în acest proiect. Faceți o faptă bună, adică nu cred că vă pare rău că o să veniți să vorbiți cu un bătrân. Din contră, o să aflați povești de viață foarte interesante. O să râdeți în primul rând foarte mult.
numele mele. Eu am crezut O să vedeți. când m-am trezit cu voi la ușă, am crezut că ați greșit poarta. Am crezut că sunteți de la liceu. Da. Aceste certificate sunt emise de... Dumneavoastră sunt emise. Primăria Municipiului Cărăraș, cămin pentru persoane vârstnice. Este un element pe care voi l-ați creat. Atunci când ați decis să faceți proiectul ăsta. Fantastic. Din meritul vostru. Extraordinar. Încă o dată urez, în primul rând, noroc în viață. Cer, cum se spune, un dram de noroc, că fără un dram de noroc nu faceți nimic. Poți să ai, nu știu, 100 de diplome, poți să fii, dacă n-ai și un dram de noroc, nu e treaba rezolvată. Așa se spune, nu știu, cel puțin așa știu eu din bătrâni, că dacă n-ai și un dram de noroc... În situația asta sunt noi, să știți, pentru că am plecat la drumul cu niște copilași care nu făcuseră astfel de proiecte. Și ne-am dorit să fie cât mai bine pentru ei. Și faptul că v-au întâlnit este norocul lor. Și faptul că le-ați răspuns așa cum le-ați răspuns. Pentru că vedeam tot timpul postări și spuneau, vreau să serviți cu cafea caldă, cu ciocolată. Ciocolată, da. Momente foarte emoționante și eram alături de ele, chiar dacă n-am fost în centru niciodată. O să venim când prezentăm filmul acestui eveniment. Chiar vă așteptăm. Ele au confirmat, de fapt, ei au confirmat calitatea de bursant al proiectului Liderii Mileniului 3, pe care l-au finalizat, și vor primi un certificat emis de domnul Marian Staș, președintele Asociației Clubul Liderii Mileniului 3, un certificat care atestă participarea fiecăruia dintre ei la acest proiect, care se numește Programul Educațional în Arta de a Conduce Liderii Mileniului 3. O să încep eu acordarea, de fapt nu, tu începi că ai 3 și eu încep eu. La mia Valentina. O să primească eu prima. Ne bucurăm că ați finalizat cu Deus, nu? Continui eu cu Cristina Bianca Oprea. Felicitări, Cristina. Ne bucurăm că ați făcut un așa program frumos și că ați cunoscut oameni așa de generoși. Gabriel Ovidiu. Și aveți responsabilități. Deja aveți responsabilități. Îi dau acest certificat Nicolae de Isteca. Felicitări, Nicoleta. Mulțumesc. Nu e nici primul, nici ultimul. Luiza Andreea. Vă felicităm pentru activitatea voastră. Vă mulțumesc foarte mult, dar singurii care vom fi premiați. Avem și noi o mică surpriză, atât pentru domnul director, cât și pentru ceilalți, dar aceasta când vom reveni din nou. O diplomă. Vă mulțumim foarte mult pentru primirea călduroasă, pentru tot ceea ce ați făcut. Vă mulțumesc.
să mă repet și să mai spun încă o dată că oricând vor avea nevoie de sprijinul meu, atât ei cât și voi, puteți să apelați și dacă pot să vă ajut, vă ajut cu cea mai mare plăcere. Vă mulțumim frumos. Proxima reîntâlnire este la centru, când vom prezenta acest filmuleț și când vom cunoaște și noi persoane care dumneavoastră sunt de apropiat.